Arena Śląsk din Chorzów reprezintă unul dintre cele mai mari și renumite stadioane din Polonia, cu o capacitate de peste 54.000 de persoane. Renovarea acestuia a costat aproximativ 155 de milioane de euro și asta pentru o localitate de peste 300.000 de persoane. Astăzi stadionul va găzdui meciul dintre Polonia și Moldova, iar atmosfera va fi demnă de Cazanul Vrăjitoarelor, așa cum este supranumit acest stadion. Și asta pentru atmosfera pe care o pot crea fanii în timpul meciului. În câteva clipe va începe meciul. Băieții noștri abia așteaptă fluierul de start. Noi le spunem: hai Moldova, foc la ghete, să se uită și la Chișinău!